Moroi. Moroi e mortul. Care moare să face moroi. Păi dacă inima lui a fost vie când i-am luat-o din el, am băgat-o în pungă de un leu de ciolofan să-ți bătea. După asta l-a rugat fost moroi. Că dacă nu ne duceam să dezbăcăm, să-i luăm minima, murea fata peste două zile. Auzam și eu din bătrân, cam și eu 63 de ani și am auzit din bătrân. Era unul, încoace, a murit. Mai încoace, să l-am pus ăstea, bă! Nașule, dacă te apuci de așa ceva, apucă-te! Dar să ai curaj, să ai inima tare, să nu-ți fie frică când ești acolo. Că poți să-l găsești într-o dungă, într-un, într-o dungă, așa cum dor și în pat. L-a omorât calul pe el. N-a fost bolnav de boală. A fost bea și a căzut la picioarele calului și mergând în căruță și a căzut la picioarele calului și a pus calul cu picioarele pe el. Anul 2005, când s-a întâmplat cu Marinescu, asta, cu Marinescu, bolnav în pat, a venit bărbatul său și cu socul său și m-au luat, bă, vecine ai pe la noi să bem o țuică. Când m-am dus, am găsit fata în pat, nu mai putea, o topisă. Spunea decât, uite-le pe mine, mă mănâncă, mă omoară. Asta spunea fata. Nu spunea că e unchiul Petre, că aia nu spunea așa ceva. Sora lui. Aia așa, dar cu seama că s-a făcut Petre, s-a făcut strigoi. Bă, cum facem să o salvăm? Mergem la cimitir. Am plecat la 12 noaptea, l-am dezgropat. În 5 minute s-a schimbat la față, că era roșu. Barba a început să se crească. Am găsit sânge proaspăt pe partea, cum era așa, pe partea stângă, la gură. Sânge proaspăt. Și când l-am desfăcut pe el acolo de la tăiat, înăuntru avea baltă de sânge. Sângele proaspăt, neînchegat. Ei de aici, pe piept, cu coasa, îl tai cu coasa și iei inima. Să faci coastele ca să poți să iei inima, că așa n-ai cum. I-am luat inima, am mers la un răscruci, am făcut focul, am omorât-o în furcă, am venit acasă, am făcut focul în bătătură, pe tablă, am făcut o scrum, am pisat-o și am făcut ceai și am dat fetii să bea. Și a doua zi dimineața, fata a venit la mine și m-a chemat pe picioare. Hai, neamitrică, neamirce, hai să mâncăm și să bem. Hai, taică, gata. După aceea, fata și-a revenit. Nevasta mortului ne-a dat pe mâna legii. Noi s-au fost de acord ca să salvez o ființă de om, sigur că a fost de acord. Și tot poporul, când a venit procuratura de la dezgropat iar din nou, tot satul a fost acolo la cimitir și a ținut că asta se face decât în lumea. Decât să omoare un copil, mai bine ia inimă. Lumea e bătrână și știe și își dă cu seama că altcineva nu, fata aia dacă n-a fost bolnavă de nimic, au luat-o de bază că așa e și așa a fost și a înviat. Fata după ce a luat din inima moroiului. Acum a ieșit altă modă. Ia-o un drea, un coaste de drac, că ala e el mai bun. Și îl bagă în inimă. Îl bagă în inimă și atunci e sigur că nu se mai face moroi. Sau, în cel mai rău caz, să bagă o bucățică de fier sub limbă. Sau în gură. Și îi zice așa atunci când îl bagi. Bine că nu îl bagă oricine. Și îi zice așa.
după ce termin fierul de mâncat, atunci să mă mănânc și pe mine. Mie nu mi-a fost frică. Am inima atât de tare de nu mi-e frică. Eu merg la orice oră din noapte, merg în cimitir, nu mi-e frică.